Ce faci, băi? Acá consumodre. La intrare pe autostradă. Ce fac asta? Nu sunt prins la minte. Na, hai mă, cașcai. Du-te în pula mea! Tu-ți cura mătii! Tu-ți cura mătii! Tu-ți gura mătii încă! Uite, m-am oprit trenul să ia cafea. Să nebunești. Frate. Omul trebuia să se trezească. Tata știe unde ești? Da. Știe? Da. Câți ani ai? Nu știu. Nu știe? Bine, spune să vină până la mine. Are treabă cu mine, da? Hai, da? Da. Bine.
Давай виноград. Vai, vai, mădoi, puta. Vai. Ești dupizată, omule.